Hai salut băivericilor în episodul de astăzi. Ne jucăm Brawl Stars, îi las legătura lui de panda. Hai, salutare tuturor și bine v-am regăsit pe acest canal. Astăzi ne vom juca Brawl Stars. Înainte să ne jucăm Brawl Stars, eu v-aș ruga să-mi dați un like, un share, un culonțopicel și un subscribe. Acum să trecem la treabă. Deci, să vedem ce hartă vom juca. Cred că... Uite, am și câteva task-uri. Da, ok. O să ne jucăm niște Brawl Ball. Cu Shelly o să ne jucăm. Hai să vedem. Uite, în echipa adversă este și o româncă, Claudia. Hai să vedem. Hai că mă duc în centru. M-a luat Thames. Nu o să vadă tot ecranul pentru că filmez pe o rezoluție mai mică și na. Stau puțin mai tare, așa. Gata. Voi nu o să auziți sunetul de la Brawl Stars pentru că o să vă pun o muzicuță pe fundal. Hai să vedem. No, dai gol tu. Așa, hai. Hai că ăsta e golul meu. Am și gadget. Ce naiba am făcut, bă? Mi-am dat super puterea pe un zid. Paleu. Și mai am și doar un gadget de folosit. Și nici n-am ce să-i fac la ăștia. Cred că ne dau gol, ia. Da, ne dă gol. Ba nu. Hai, fugi. Fugi. Te bat. Nu pot. Mă țin la distanță, nu dau damage de la distanță. Asta e problema la Shelly. Ce? Bă, dar ăștia mor pe capete, bă, dar au contre. Nu pot să o apăr. Da. Da, mă, dar nici ăștia nu fac nimic, sunt slab rău. Nu zic că eu nu sunt, dar na. Ia. Scuzați-mă că nu vorbesc, doar că mă joc și sunt destul de concentrat. Na. Hai. Da, a băgat ursul și nici nu mi-a mers ultimata. Nu mai avem nicio șansă. Mă duc să încerc ceva. Degeaba mi-am dat și gadgetul. Am pierdut. Cred că îmi dă minus 3 trofee sau ceva de genul. Da, mi-a dat minus 3 trofee. Ia să vedem, să iau altul. Nu le iau pe el prima, că joc la trofee mari. Da, cred că o să iau pe Daryl. Ia, hai să vedem. De data asta cred că fac win. Jucăm tot la Brawl Ball. Hai să vedem. Deci, stai. Ok, gata. Avem un arab în echipă. Sau cred, nu știu. Pentru că vreau să zic cifre. Are litere arabe în nume. Hai că mă duc. Bine-ți mă, Reni, mă, bine-ți mă. Hai, am primit notificare de la ZTG. Hai să vedem că acum sigur dau gol. Da, easy. Cât? 2-0. Easy. Hai să fac task-ul ăla și să-i dau
rematch. Hai să vedem. Cu cine pic? Clau boss. Mamă! Claudiu e boss, bă. Hai, ce zice, mă, Claudiu e boss? Ia să vedem. E bun Claudiu de ceva? Și avem și un rus sau un ucrainian în echipă. Ia. Hai că poate dau gol de data asta. Da, cred că e golul meu. Bă, nu am văzut-o pe Ems acolo. Abraham, sau cum îl cheamă? Da, Abraham. Ia să vedem. Claudiu Bosia. A făcut un kill Claudiu? A făcut, bă. Wow. Hai că cred că... Nu dau gol ăștia. Hai să le iau mingea. Dă-i. Așa. Bam, eu dau lunita. Perfect. E perfect. Bun, gol, mă, bă. Bine-s, mă. Așa. Hai. Hai că-i bat acum pe ăștia. Hai, dăm pasă. Bun, mă, bă. Zici că suntem în telepatie aici, bă. Și am dat și gol. Da, mă, da. Gata, nu mai joc. Ia să vedem ce mi-a dat la reward. 40 de token chrome din astea. Nu, acolo, așa. Da. Cam asta a fost videoclipul. Nu ezitați să dați un like, un subscribe, să dați pe distribuire și să apăsați clopoțelul picelu. Și astea sunt paginile mele de Instagram și pagina mea de TikTok. Eu am fost The Panda, voi ați fost și mai tari. Vă țuc!